Hai, da, ui ce-o făcut. Să L-a văd. și uploadat de 2 ori. Deci a uploadat video ăsta de Exact, 2 ori, exact no, același nici poveste video. nu ne-a zis. Și uită-te, te ascult și sunt de acord cu tot ce spui. Ok, spune-mi. Urăsc absolut toți evreii. O zis aia? Să-mi bat picior, dacă nu, ar trebui să luăm toți țiganii și evrei, îi punem pe foc și scăpăm în România asta de toate problemele. Bun, eu personal sunt foarte, foarte de acord cu tine, deci... Bravo, mi se pare că ai zis super, super ok. Bă, dar vezi că Că eu... ai zis ceva foarte, foarte corect. Deci, Bă, dar vezi că eu sunt 11% European Jewish. Stai că a fost de acord. bravo, felicitări. Deci ăsta e foarte bun. Ăsta e bun pentru absolut orice. Da, la cât intră ăla? Bun, La 13 secunde in. Problema mare în România, cred că minoritățile, gen homosexuali. Și avea dreptate, jos cu toți LGBTQ. bun, eu personal sunt foarte, foarte de acord cu tine, deci... Bravo, mi se pare că ai zis super, super ok și că ai zis ceva foarte, foarte corect. Deci, bravo, felicitări. Zi de treabă, da? Asta din la să ne uităm numai să ne dea cineva S-a locat 18 luni, mulțumim de resub. să ne dea cineva dreptate așa cu absolut orice. Bravo, felicitări, Crosnic.